Raluca Dumitru îl pune la punct pe Sebastian Chitoșcă după ce acesta îi face câteva reproșuri acide în camp. Chiar dacă au reușit să câștige cel de-al doilea joc de imunitate al săptămânii și nu au mai fost nevoiți să facă din nou nominalizări în Consiliul din seara precedentă, faimoșii încă sunt extrem de irascibili unii cu ceilalți, chiar și atunci când apar mici neînțelegeri. După seara de consiliu, faimoșii s-au reunit în camp încă de dimineață pentru a încerca să pună la cale noi strategii pentru următorul joc, la fel de important, cel de comunicare. Asta pentru că toți își doresc enorm să afle vești de la cei dragi de acasă și sunt dispuși să lupte cu toate armele pentru a câștiga ultimul joc al săptămânii. Se pare că oboseala și frustrările acumulate până acum, dar și presiunea următorului joc de comunicare provoacă noi tensiuni în tabăra faimoșilor. De această dată, protagoniștii noului conflict sunt Raluca Dumitru și Sebastian. Cei doi coechipieri ajung la cuțite după un schimb de replici acide în timpul unei reuniuni de echipă. Faimosul îi reproșează Raluca-i faptul că vorbește mult prea formal încă de când a intrat în competiție. Pe de altă parte, Raluca a încercat să explice că așa este felul ei de a vorbi și nu o poate schimba nimeni și nimic la vârsta sa de 34 de ani.